Este foarte important, atunci când plantăm ardeii, să-i poziționăm într-un loc potrivit. Ardeii preferă un loc însorit în prima parte a zilei, deoarece iubesc soarele și au nevoie de 6-8 ore de soare pe zi. Ardeiul este format din apă aproximativ 92%. De aceea, este foarte important ca planta să aibă mereu apă la dispoziție. Ardeii trebuie udați regulat pentru a nu stresa planta și a crea dezechilibre. La fel ca roșiile, pot suferi de putrezire apicală. De aceea, este bine să irigăm corespunzător. Eu prefer ca și la roșii să ud mai rar, dar atunci când ud, să folosesc o cantitate mai mare de apă. Făcând acest lucru, apa ajunge adânc în pământ, stimulând planta să dezvolte rădăcini adânci. Având rădăcini mai adânci, planta reușește să asimileze mai mulți nutrienți, rezultând astfel o plantă mai dezvoltată, mai puternică și cu mai mulți ardei. Pentru a ajuta planta să aibă mereu solul umed, mai ales pe timp de secetă, vă recomand să folosiți mulciul. Mulciul protejează pământul de razele puternice ale soarelui, menține solul umed și împiedică evaporarea apei. Planta va reuși să reziste mult mai bine pe perioadele de secetă și nu va trebui udată nici așa de des. Puteți folosi ca și mulci atât paie cât și rumeguș sau scoarță de copac. Nu fertilizați ardeii cu un îngrășământ bogat în azot decât la plantare. Dacă folosim mereu un îngrășământ bogat în azot, aceștia vor produce o mulțime de frunze și puțini ardei. Odată ce planta a ajuns la maturitate, aceasta are nevoie de fosfor și potasiu pentru producerea florilor și ardeilor. Pentru acest lucru, puteți folosi ca fertilizant natural atât coși de banană, pește, cenușă sau coși de cartofi. Dacă folosiți cojele de banană, este bine să le îngropați încă de la început, deoarece le trebuie timp ca să se descompună, așa pe când planta este matură va avea la dispoziție și potasiu. O altă greșeală este tăierea vârfului ardeilor. Este o tehnică populară pe internet, însă acest lucru duce la o stagnare a creșterii plantei și la producție mai slabă. Eu nu copilesc ardeii, deoarece am făcut deja acest experiment. Rezultatul? Planta a fructificat mai târziu și a produs ardei mai mici. Dacă tai vârful, planta crește mai mult ca un tufiș. Eu prefer să las planta să crească în înălțime și să tai doar frunzele care sunt la baza plantei, care pot cauza apariția bolilor fungice. Un sfat foarte important este acela de a culege ardei cât mai des. Acest lucru stimulează planta să producă cât mai multe flori și ardei. Cu cât lăsăm ardeiul mai mult pe plantă, cu atât planta va încetini producția, deoarece aceasta și-a atins scopul. O altă greșeală pe care mulți o fac este de a arunca plantele la gunoi. Bineînțeles, vorbim de cei care au grădini mai mici. Dacă nu știați, plantele de ardei sunt plante perene, adică nu trebuie plantate anual. După ce s-a terminat sezonul, nu aruncați plantele de ardei. Păstrați-le pentru anul viitor, așa veți avea deja ardei înaintea tuturor. Dacă sunteți interesați să vedeți cum salvăm plantele de ardei și le păstrăm peste iarnă, dați click pe videoclipul următor. Vă mulțumesc!